reeducare nutrițională. Nu? Ce înseamnă reeducare nutrițională? Hai să vedem. Pe parcursul întregii vieți, nu știu dacă v-ați gândit vreodată, mâncarea se repetă. Constant și continuu. Aceleași alegeri și alegeri culinare se repetă și se repetă și se repetă pe întreg parcursul vieții. Da? Și dacă repetitivitatea asta te-a adus într-un stadiu de supraponderabilitate, ce crezi că ai de făcut? Dietă. Ok. Păi și o să slăbesc, da. Și după aia ce faci? Te întorci la vechile metehne? Păi și ce o să se întâmple? Să ajungi iar greasă. E logic. Altfel, cum? Nu? Dacă mâncarea aia, care ai repetat-o, te-a adus în starea asta, nu mai mănânci normal, nu? Faci dietă. Și după aia ce faci? Te întorci iar la ea? Păi și unde o stai? Iar te îngrăși. Și atunci? Reeducare nutrițională. Ok, bine, mi-ai zis asta. Și ce înseamnă asta? Păi ce înseamnă asta? Înseamnă trebuie să-ți găsești pe cineva care trebuie să meargă cu tine pe întreg parcursul acestei călătorii. Da? Pentru că trebuie să-ți reeduci, de fapt, cortexul gustativ. Ce e, frate? Frate, toate gusturile tale se memorează în cortexul gustativ, care împreună cu hipotalamusul, și mai sunt câteva chestii, dar vorbim de chestii generale, ți le tot retrimite ție. Și tu de aici faci aceste alegeri culinare. De la cortexul gustativ. Pentru că lui au plăcut niște gusturi pe care el ți le retrimite. Și tu faci alegerile în funcție de ce îți trimite el. Altfel cum îți faci? Te gândești tu așa, ia să mănânc eu coapte cu fripte. Nu, ți-au plăcut coaptele și friptele. Și că ți-au plăcut și el ți le retrimite. Ce da, mă-s bune. Ia să mănânc alea, nu, că alea n-au fost bune, nu le mai mănânc. Opa! Și atunci tu trebuie să cauți în asocierea de alimente sănătoase și corecte să-ți aduci cortexul să-i placă și să le trimită pe alea. Înțelegi? Asta trebuie să faci, doar că asta necesită timp. E ca și cum e un bebeluș, l-ai făcut și înveți să-l meargă pe jos, să-l meargă primii pași. Nu cred că s-a trezit deodată la un an jumate, a sărit în picioare și a prut-o la foc. Nu, a durat primii pași. Calcă mai așa, nu mai merge pe vârfuri, etc. E la fel este și aici, dragilor. La fel este și aici. Trebuie să vină cineva să-ți găsească niște asocieri de alimente pe felul cum ești tu. Îți place pe sărat, te învață pe sărat, îți place pe dulce, te învață pe dulce. Până când... Mamă, ce v-a făcut ăsta. Până când tu, pe tot parcursul vieții tale, vei învăța și vei face alegerile corecte care te mulțumesc pe tine și te simți bine cu ele. Am făcut 3 minute, putem să mai vorbim despre chestia asta foarte mult, mai am multe de spus. Dacă vă interesează, mai revin cu alt episod.